acest video, însă cei de la Orange Blue mi-au scuipat în suflet, deci a venit timpul să vă zic tot adevărul. Bani, doar bani. Au certat din cauza banilor și într-un final el a plecat. Noi de fapt nu am fost niciodată prieteni. La care am fost trimis în pur. Orange Blue nu mai e la fel. Vreau să încep cu faptul că Orange Blue este cea mai mare minciună de pe YouTube. Primul lucru, n-a existat niciodată o echipă din spate, echipa Orange Blue despre care se vorbește în fiecare video. Toate construcțiile pe care le-ați văzut de-a lungul timpului, începând cu sicriile, cutiile de la butoane, Survivor și tot așa mai departe, au fost construite de către noi. Stăteam în mare parte de dimineață până seara să facem construcțiile respective, după care peste o zi sau două, când erau finisate, filmam. Așadar, lumea care credea că să faci parte din Orange Blue este atât de wow și frumos, păi nu este adevărat, pentru că în mare parte te simțeai ca la construcții. Și de 2 ori pe săptămână aveai filmări. Aici puteți să vedeți, de exemplu, cum de la un magazin de construcție aduceam materiale, aici cum vopseam cutii, aici iarăși cum instalam o țeavă. Absolut totul, fiecare construcție am făcut-o noi singuri, cu mâinile noastre, pentru că nu există nicio echipă Orange Blue care să facă aceste construcții. 2. Absolut fiecare challenge pe care l-ați văzut era înșenat. Să luăm drept exemplu cine iese ultimul din sicriu. Înainte de a da start filmării, noi ne înțelegeam cine și ce ingrediente va avea. Respectiv, fiecare își cunoștea numerele pe care trebuie să le extragă și nu era atât de mirare că, uite, mie mi-a căzut în cap suc de roșii, pentru că eu știam o zi înainte că ingredientul ăsta este pentru mine. Și zic, de ce să făcea acest lucru? Elementar, ca să fie mai interesant videoclipul, să nu am, de exemplu, eu doar lichide, iar altcineva doar ingrediente uscate. Așa era teoria cuiva. Dar asta, majoritatea emoțiilor care sunt acolo, nu sunt adevărate, sunt cringe complet, pentru că noi efectiv cunoșteam totul. Nu era momentul ăsta neașteptat, că wow, oare ce îmi cade, wow, oare cine urmează. Din start cunoșteai toate produsele care trebuie să-ți cadă, din start se știa cine iese primul din sicriu, al doilea și ultimul. Acum hai să vedem ce zice Eugen. Ne vedem foarte curând, față în față. Ai reușit timp de 2 ani să ne minți. M-ai făcut bossul boșilor, cel mai rău din proiect și omul din spatele la toate problemele din Orange Blue. Am fost plecat peste hotare împreună cu fratele meu pentru a strânge bani, cu toții ne-am certat de la bani. O să venim în Piatra Neamț, iar câștigătorul va primi 1000 de euro. Dacă el a mințit cu toate acestea, mai puteți crede în ceva ce spune omul ăsta? Hei prieteni, sunt Eugen. Din start vă zic că nu voiam să filmez acest video, dar a venit timpul să vă zic tot adevărul. Cine dracu a scris acest scenariu de căcat? Prieteni, a venit timpul să auziți tot adevărul despre noi, despre Orange Blue. În ultima perioadă am primit un val imens de hate, comentarii, mesaje negative și diverse acuzații false. Astăzi vom citi diverse comentarii și vom răspunde la ele. Am aflat adevărul, echipa Orange Blue nu există. Mulți dintre voi consideră că echipa Orange Blue nu există și aceasta este compusă doar din noi 4. Acum haideți să vă ofer un mic istoric despre apariția echipei Orange Blue și componența sa. La început, în proiect existau doar 5 persoane. Eu, fratele meu Grigore, Adi, Crispin, Moca și cameramanul de la acel moment. E și normal ca la început de orice proiect să existe o echipă mică. Noi am avut încă noroc că eram 5. Alți youtuberi la început făceau toate tascurile de unii singuri, adică editori, cameramani, scenariști și tot așa mai departe.
Însă e și normal, odată cu dezvoltarea și creșterea unui proiect, să apară noi membri în echipa de producție. Oameni alături de care să muncești cot la cot pentru aceleași scopuri și vise. La moment în echipa Orange Blue există 11 membri, iar ca dovadă aveți o secvență din videoul Andrei Bostănica în care apar întâmplător 4 din ei. Ca să înțelegeți, deci toată echipa Orange Blue formată din 7 băieți, toți am încercat să ghicim. Uitați-vă câți băieți mai ghicit nimeni, dar răspunsul corect, de fapt, este conținut. Chiar acum, în spatele meu, echipa Orange Blue schimbă scândurile. Din aceasta, desigur că facem parte și noi, pentru că nu ne considerăm niște actori care să venim doar la filmări, ci iubim întregul proces de creare a unui video. La muncă! De la construirea platoului, scenarii, filmare, editare și tot așa mai departe, noi ne implicăm direct în toate. Nu aveți idee câtă muncă este în spatele unui video și cât efort depunem pentru ca aceasta să iasă calitativ. Nu este secret că eu sunt unul dintre editorii canalului. Păi să știți că pentru a edita un video, în medie durează undeva la 16 ore, excluzând videourile mai complexe, unde poate dura chiar și peste 20. Adăugați la aceasta timpul de filmare al unui video ce fluctuează în dependență de episod, care poate dura câteva ore, cum este un challenge simplu, la câteva zile, cum sunt diverse experimente complicate. Sunteți niște mincinoși, bă, aveți scenariul la fiecare cuvânt, vă urâm, ne-ați furat inima, nu o să vă mai urmărim, ne simțiți. Am fost acuzați pentru scenarii și înscenarea challenge-ului. Dacă nu ați știut, orice producție cinematografică, emisiune TV, orice show, fie el pe YouTube sau TV, are la bază un scenariu. Și asta e ceva normal. Înainte de a procede la filmări, trebuie să știi ce ai de filmat. E logic. Mai ales la un nivel de producție atât de înalt cum îl avem noi. Acum să nu credeți că pentru oricare moment din video avem câte o frază scrisă. Nu. Scenariile sunt doar pentru început, adică salutare tuturor, mă numesc Eugen, încheiere și fazele de like și subscribe. Acest lucru făceam pentru calitatea conținutului, pentru ca aspectul cadrelor de la început și final să fie cât mai cinematografice. Și per general, pentru ca voi să primiți la final un video filmat și produs calitativ. Ce ține de challenge-ul în sine și acțiune, faptul că avem un scenariu este fals. Emoțiile reale din timpul filmărilor sunt sentimente pe care nu le putem înlocui cu nimic. Acum există și videouri care au un întreg scenariu, cum ar fi farse de 1 aprilie sau modalități de a aduce dulciuri în cinema. Videouri care se numesc în domeniu sketch-uri. Acestea sunt mini-filme, producții ce se vede că au scenarii și nu sunt reale, prin prezența camerei în fața personajului. Și multe alte aspecte ce te face să înțelegi că este ca un film de comedie. Însă la challenge-uri, emoțiile și acțiunile sunt reale. Avem momente când tremură carne de pe noi. Bă, Mateu. Când ne e frică să facem unele chestii sau competiția dintre noi este la maxim. 1, 2. Ca dovadă avem mai toate videourile postate pe canal. Videouri în care se vede pe fețele noastre emoții și adrenalina ce curge prin vene. Screenshot-ul ăla ce circulă pe internet nu este decât exact ceea ce am spus acum. O schiță a frazelor ce trebuiau spuse în intro și lista de produse de care echipa de producție trebuia să se ocupe. Drept dovadă aveți faptul că la numărul 18 avem farș, adică carne tocată, pe când în video sub numărul 18 era cerneală. Pentru că, după cum am zis, echipa de producție trebuie să se asigure că la filmare totul este pregătit. Voi cine credeți că are dreptate? Scrieți în com.